Fie că urmează să-ți construiești o casă, să-ți depui dosarul de pensionare sau pur și simplu urmează să-ți expire buletinul, cu siguranță ai pus deja mâna pe lista de acte necesare și probabil ți-ai luat și vreo 2-3 zile libere să umbli după acte. Nu te ajută nici ghișeul online și nici vreo platformă digitală nouă de depus actele. Tu tot trebuie să îți aduni toate hârtiile de pe la diferite instituții și să le ordonezi meticulos ca un colecționar de timbre, după care fie le depui în dosar cu șină la vreun ghișeu, fie le încarci online într-o platformă pe care te descurci mai mult sau mai puțin. Vorbim de multă vreme de digitalizare, am și făcut pași în acest sens, dar noi, cetățenii, încă umblăm după hârtii. Și atunci, la ce ne ajută digitalizarea? Da, digitalizarea este absolut necesară pentru orice organizație. Fluxul rapid de informație o ajută să-și folosească resursele în mod eficient. Și de la asta nu se exclude nici administrația publică. Interconectarea instituțiilor publice este obligatorie, astfel încât nu noi, cetățenii, să umblăm după hârtii, ci instituțiile să-și procure singure informația necesară. Noi să depunem o cerere, iar ele să ne transmită soluționarea. Mă numesc Barta Norbert și candidez pentru funcția de consilier local la Oradea, pentru că prelucrarea rapidă și eficientă a datelor a fost pasiunea mea în ultimii 10 ani. Pasiune pe care doresc să o pun în valoare, ca noi toți să ne plimbăm mai puțin după hârtii.